Slăviți să vedem asta. Amin. În urmă cu 2 zile am împlinit 56 de ani. Era să fie și ultima. Veneam din Belgia, era zăpadă, la Poviță, în fața noastră, o mașină mică s-a băgat în fața unui tir încărcat cu mașină. Și nu s-a băgat cum trebuie, cu spatele a croșat tirul, s-a frânat, s-a sucit tot tirul pe autostradă, noi veneam cu 120 de km pe oră. Un al doilea tir s-a izbit în ăsta, nu știu cum s-a sucit și ăsta pe autostradă. Cert este că mașina mică a fost aruncată în dreapta într-un șanț și spatele tirului, noi cum am venit din spate, nu știu ce-o fi făcut fratele Florin, cum a pus mâna pe volan, pe frâna aceea, dar cert este că am trecut printre tir și mașină fără să ne atingă nimic. Și zic, Păi Dumnezeu ne iubește foarte mult. Putea să fie ultima zi. Eu sunt bucuros că sunt astăzi aici, dar sunt și mai bucuros că El este aici. Și dacă El este aici, eu cred că va lucra în seara aceasta. Și nu vrem să dăm slavă unui om, vrem să dăm slavă Domnului Iisus Hristos. Pentru că El ascultă rugăciunile. Amin? Credeți că El ascultă rugăciunile? Eu misionez de vreo 12 ani în Oltenia și mă ocup de frații țigani din partea asta de numită Rudar, din județul Mehedinț. Și am un prieten acolo, îl cheamă Viorel Brebenean. Mai am un bistrița, îl cheamă Traian Larionesei, un om binecuvântat. Și aveam o discuție într-o zi cu fiul lui, despre fiul lui și să ne rugăm pentru el. Și zice, puiu, contul ai tot ăla? Și mă gândeam, că nu-i fi dat eu lui contul. Vă zic, dacă vorbim despre un cont la BCR, e tot ăla. Și el se uită în telefon, dai la BCR, vreau să-ți trimit 5.000 de lei. Slăvit să fie Domnul. După o zi, 2, 3, 4, 5, 6, 7, am ajuns până la 10, nimic. Zic, acolo, știu că omul ăsta e un om de onoare și nu greșește când spune că face o lucrare, cu siguranță o face. Mă aud în a 10-a zi cu el la telefon și ceva de puiul totul e ok, ce mai e, nu, așa, așa. Ți-o uitat banii în cont. Zic, nu prea. S-o fi dus în altă parte. Ceva de puiul. Eu nu fac astfel de greșeli. Și se uită el în cont și zice, Viorel Brebenean, e bine, nu? Zic, e foarte bine. Că Dumnezeu nu greșește adresa. Și El n-a greșit nici în seara asta, că am coborât aici la lucru. Amin? Amin. Zice, cine e ăsta? Zic că ăsta e omul lui Dumnezeu, păstorul bisericii din Jirov, care lucrează acolo și săracul, nu mai el știe cum trăiește de pe zi pe alta. Cu siguranță Dumnezeu a vrut să facă lucrarea aceasta. Frate Puiu, zice, nu pot, adică cum, adică asta e partea care... Bun, discut cu el pe alte linii legate de mine și zic, dă-i pace, mulțumim la Dumnezeu și gata. Asta, așa a vrut Dumnezeu și sub pe Viorel. Viorel, ce faci? Frate Puiu, așa e cu o voce enigmatică. Ce să fac? Stau înaintea Domnului și eu și soția mea suntem în post de vreo 3 săptămâni. Pentru ce postiți? Aia zice, am labelele pe cap, asigurarea. Lemnele că vine iarna. Cu tare, cu tare. Zice, mă rugam la Dumnezeu, eu și soția mea am fost și rugăciune, cum să fac rost, zic, pe fratele Pui, nu vreau să mai melanjez, că tot timpul, că de jelo și-o dătat prietenii și frații. Și zice, am stat înaintea lui și am zis, tu ai cămările cerului. Și am postit și zic, și care era suma? Aproximativ 5.000 de lei și am rămas șocat când m-am trezit cu bani în cont. Și zic, auzi, ați postit ca Domnul să vă trimită banii ăștia? Da. Zice, tu i-ai trimis. Nu. Dar eu trimis Dumnezeu. Ți-o trimis Dumnezeu și sunt fericit. Sunt fericit că ai mers pe mâna lui Dumnezeu. Și zice, el, poți să mă ating de ei? Atinge-te că ai tăi sunt. Mi-a plăcut onoarea asta care au avut de frica asta de Dumnezeu. Nu s-o atins de banii ăia. Mă, voia să afli de unde vin banii ăștia. Și zice, frate Viorel, zic, banii ăia mi-erau destinați mie, numai că eu ăsta care o trimis banii nu i-am dat contul meu. Contul tău i-am dat. Pentru biserică și pentru ce mai avea să fie acolo, dar de data asta Dumnezeu a lucrat exact cum trebuia.
Și sunt fericit că Dumnezeu te-a binecuvântat. Încă o dată ascultă rugăciunile. Ascultă postul și rugăciunea. Și zic, Viorel, un singur lucru te cer. Te rog. Sună-l pe Traian, îți dau numărul lui și spune ce mi-ai spus și mie. Ăsta când a auzit și-a sunat și nevastă și neamurile, fratele ăsta e milionar în euro, e binecuvântat mult și face extraordinar de multe lucrări. Și am zis, frate Traian, Dumnezeu a deschis cămările exact unde avea mâna întinsă deja. Doamne, lucrează și în ziua aceasta. Hai să vă mai zic una tot cu rugăciunea ascultate. La Făgete, o soră, cred că o cunoaște și fratele Doru, o cheamă Eugenia, Răchita, satul Răchita. Femeia asta, eu de când am cunoscut-o pe ea, îmi vorbeau frații din la adunare cât de amărâtă, cât de săracă, din sărăcia ei, orice lucrător care venea acolo în Răchita trebuia să mânce musai la ea acasă. Așa am cunoscut-o și făcea femeia asta niște plăcinte grosave cu brânză, pur și simplu m-am îndrăgostit de ea. Și îmi spunea, frate Buiu, bălcuța mea, ouăle de la puii mei, așa, așa, așa. Bun. Și mă sună într-o zi tristă, supărată, roagă-te pentru mine. Când mă rog, în vedenie, văd o umbră peste graj, peste ambarul de lângă casă și o umbră peste casă. Și așa întuneric. Și zic, soră, ce s-a întâmplat de la umbra aia și peste casă și peste ambar? Auzi? S-a arătat bine Dumnezeu. Mi-a murit văcuța. Mă, zic, la sărac, nici voi nu trag. Și zic, cum s-a murit văcuța? Văcuța care îmi dădea brăzuca de făceam eu, ce făceam la frați și ție. Și zice, sunt foarte trist. Și o întreb, soră, cât costă o vacă? Eu zis, o sumă era aproximativ 500 de euro. 500 de euro. Și zic, sora Eugenia, auzi, nu mai fi trist, că Dumnezeu lucrează. Eu deja mă gândeam la niște prieteni care aveau buzunarele mai largi, să-i scutur un pic. Și zic, matale acolo, pe genunchi, eu aici, la Unedoara, ne rugăm ca Domnul să miște inimi pentru lucrarea asta și să primești banii ăștia. Și când mă rugam pe genunchi, Doamne, întindeți mâna spre sora Eugenia, îmi sună telefonul. Chiar acum 3 zile a fost la casă, 4 zile în Belgia, a fost și Liviu la acasă. Ghiță din repedea. Ăsta e din Maramureș, acolo de sub, la Poienii de Sumunte. Și, frate, Puiu, ce faci? Mă zic, eu tocmai eram în rugăciune. Auzi, în mașină cu mine un tânăr, ăsta s-a văzut mărturile de pe internet, și eu pus Domnul pe inimă să-ți trimită 300 de euro în numele Domnului. Și mare-i Dumnezeu, că El știe exact când trebuie să trimită banii. Deja, cu mâna pe telefon, sora Eugenia, nu ne oprim în rugăciune, că Domnul trimis deja 300 de euro. Și am spus ce s-a întâmplat. Bucuroasă, însă, a doua zi dimineață, primesc telefon de la tânărul ăsta, care era pe domnul Ghița. Frate Puiu, eu nu te cunosc, doar de pe internet, s-am auzit mărturile, acolo în Betsain, în Spania asta, și zice, auzi, nu știu cine ești, dar toată noaptea n-am dormit din cauza ta. Și zic, adică ce spun? Zice, când stingeam becul, o voce striga la mine, mai trimite 200 de euro lui Puiu. Eu atât de șocat am fost, zic, 3 cu 2, 5. Zic, copile, tu stai prost cu 10 ani. Domnul ți-o luat pe loc. Și zic, tocmai te-ai făcut cu vacă nouăță. Și am povestit de sora. Păi ce plângea tânărul ăsta. Și zic, glorie Lui. Că te-au găsit vrednic să faci lucrarea aceasta. Că aceasta e o slujire extraordinară înaintea lui Dumnezeu. Amin? Amin? Am să vă rog cu atenție să ascultați o vedenie care o voi pune imediat. Fratele Doru deja a ascultat, am înțeles? Dar vreau să fiți atenți că aici voi vorbi puțin despre un aspect pe care eu cred că Domnul va face în seara asta. Sunt 100% că Domnul va atinge toți prietenii din adunare. Amin? Amin? Domnul să le scrie numele în Cartea Vieții. Ascultăm, după aceea vorbim. Uriaș, care e ridicat așa în coadă și el când s-a pomit de 7 își deschide pântecul și îl închide. Că să de-acolo e important tot. Are un păcat care îl face și îl face destul de des. Unul la mână. 2. Am văzut în partea dreaptă unificatul, un câine ieșind din întuneric, cu o limbă galbenă și lingea ficatul. Aia înseamnă o boală, că lăsa bale pe ficatul lui. Atenție, scria mare de tot pe cer oprire, că dacă nu, firul vieții tale va fi culmat brusc. Amin.
în primăria din Hunedoara au rămas în picioare 3 vedenii care Domnul mi le-a dat de-a lungul anilor. Toate 3 s-au împlinit datorită unui singur fapt, că Dumnezeu vorbește. Vreau să punem accent în seara asta pe faptul că El vorbește. Amin? Amin. De aceea mă și întorc tot timpul la lucrări, pentru că nu vreau să aud, bă, ăsta vede și nu știu cum ne șmecherește pe noi pe aici. Pot să mă băgați cu capul și sub un avon, într-o găleată, cum vreți. Ochiul lui ne vede, că ochiul lui este ca para focului și ne cunoaște pe fiecare dintre noi. Amin? Bun. Florin, care aici, în fața dumneavoastră, e consilier la primăria din Hunedoara. El înainte a fost, cine îl cunoaște, colonel de poliție. Are o mărturie frumoasă, o puteți găsi și pe internet, o zis-o și aici, în locul acesta, cel mai mulți o știți. Însă el, de când a devenit consilier în primăria de Hunedoara, spunea: Puiu, te știu toți ăștia din primărie. Bă, slăvit să fie Domnul. Câți sunt acolo? Vreo 600. Și zicea: știu de lucrările care tu le-ai avut la anumiți primari, cum s-au împlinit. Și zic, este foarte important toți oamenii de afară să cunoască că aici, în locul acesta, sunt oameni prin care Dumnezeu vorbește. M-ați auzit ce a zis? Pocăiților, aveți mare grijă. Toți ăia din întuneric, prietenii voștri, români de dumneavoastră, trebuie să cunoască că aici sunt copiii lui Dumnezeu. Știți ce o zis Elisei? Trimiteți la mine ca să se știe că aici este un proroc. Un proroc în Israel. Da? Oamenii trebuie să știe despre voi că sunteți copiii Domnului. Că ești proroc, că ești cântăresc, că ești păstor. Toți trebuie să știe că tu ești omul lui Dumnezeu. Amin? Amin. Și Florin îmi spunea despre viceprimar. Asta cu teologie ortodoxă nu agrea pocăiții de rău. Noi știm mulți că ne fac sectanți și ne fac toate felurile. Și spunea: Puiu, ăsta mă sună într-o zi, Florin, și zice: auzi, știi ce mi-a făcut azi viceprimarul? Ce? Îmi zice, și era cu niște prieteni acolo: nu-l întreb pe Puiu Orbu care va fi următorul primar? Ia auzi. Florin s-a supărat și a zis: auzi, ai grijă ce faci, că tu te atingi de ce nu știi. Și a plecat Florin supărat de acolo și zic, că m-a sunat, zic: Florin, nouă la pocăiți, Domnul ne zice că trebuie să ne rugăm și pentru vrăjmașii noștri. Ăsta nu cunoaște pe Domnul. Noi n-avem decât datoria să ne rugăm pentru el. Zic, pentru mine este cea mai neconvenabilă rugăciune să mă rog pentru Iohannes ăsta, pentru Mișoșia din guvern, pentru ăștia din fruntea primărilor, pentru că toți sunt corupți, murdari, plini de minciună și înșelătorie și au distrus România. Că dacă ar fi fost binecuvântată România, niciunul nu era aici. Niciunul. Și erați în țară să munciți pentru țara aceea. Și doare că tot tineretul României a părăsit țara. Cel puțin pe mine, asta e o rană care pe mine mă mistuie de ani de zile. Domnul să aducă oameni curați cu inima. De aceea ai nevoie cu un consilier, un primar, pocăit, oameni care pot să fie lumină, pentru că Florin, cum a fost lumină pentru 1200 de polițiști și prin el s-au întors polițiști și s-au pocăit, așa este acum lumină în toată primăria aceea. Numai că nu prea la agrează. Că el spune ce e adevăr, ce e corect și nu lucrează cu lucruri slabe. Doamne, ajută-ne să umblăm doar în adevăr. Amin. Și zic, Florin, eu ce să fac? Eu trebuie să mă rog pentru viceprimarul ăsta. Și eu, o dată pe săptămână, ca să nu fiu găsit vinovat de Domnul, că Domnul scrie în Biblia lui că este o rugăciune plăcută să te rogi pentru împărați, pentru cei din fruntea orașelor. Amin? Amin. Așa să și facem. Bun. Acum, când mi s-a dat vedenia aceasta care ați ascultat-o, deci o repet, un șarpe uriaș își deschidea pântecul, ăsta e dealul. Omul ăsta intra în pântec și ieșea murdar tot. Adică păcătuia. Și Domnul a scris pe cer oprire, că dacă nu zilele ți le tai brusc. Și cum îl oprea Domnul? Un câine venea din întuneric, cu o limbă galbenă, limba galbenă în vedere înseamnă boală sau moarte, și îi lăsa bale pe fiecare. Am zis, ăsta e modul în care moare dacă nu se oprește. Și am luat vedenia, când mi s-a dat pe 26 iulie 2022, și am trimis-o lui Florin. Zic, Florin, prietenul nostru viceprimar, trimite vedenia. Când au auzit Florin vedenia, și au auzit. Zic, dacă îi trimit vedenia, e nasol de tot. Zice, ăsta și așa are treabă cu noi, cu pocăiții. Nu știu, eu nu pot să trimit vedenia asta. Zic, Florin, dacă nu-i trimiți vedenia, sângele lui, Domnul ți-l cere din mâna ta. Când au zis Florin, eu și trimis vedenia.
Spală-te pe cap cu ea, făcea. Și o trimis vedenia. Acum, numărăm. Deci 26 iulie 2022. Fără luna iulie, da? August, septembrie, octombrie, noiembrie, decembrie, 5 luni. Anul trecut, în 2023, pe 1 ianuarie, toată pielea lui s-a îngălbenit. Repede la spital, soția lui doctor în Hunedoara, diagnosticul ciroză. Deja vedenia o avut grijă Florin, bolosind să meargă de la oameni de afaceri, toată primăria să o știe. Că Dumnezeu nostru are gură, are gură și vorbește. Dumnezeu nostru are gură și vorbește. Când am auzit ce are care ciroză, zic, extraordinar. Dumnezeu își împlinește lucrarea. Au venit câinele cu limba galbenă și l-a atins. Are un duc de boală. Asta reprezintă vedenia asta. Culmea, sunt oameni cu ciroză, sunt tratamente cu interferon, sunt tratamente astăzi care vindecă ficatul. Mama mea, bolnavă de ciroză, Hristos a vindecat-o. Nu cu tratamente, cu tratamentul de sus, că mama mea e un om al rugăciunii și prin rugăciune Dumnezeu a vindecat ficatul ei. Și are de 30 de ani ciroză avea, adică normal ficatul era, trebuia să moră de mult. Dar Hristos este Dumnezeu puterii care vindecă pe lui. Amin? Și ăsta din zi în zi, tot orașul știa că primarul se apropie de moarte. Pe 27 ianuarie, știind ce se întâmplă, zic, Florin, hai să-l încurajăm pe primar, viceprimar. Să-l sună. Îl sună Florin, zice, sunt în mașină cu fratele Puiu, știți, prorocul de la Golgota. Zice el, ăla cu vedenia? Da. Și zice el, mă aude? Da. Frate Puiu. Bă, zic, te mustre. De când ești tu, frate, cu mine? Până acum eram sectant și de-alea. Și am adit odată, dar se vedea în glasul lui o frică imensă. Și am zis, în seara asta mă voi ruga pentru tine. Seara când m-am pus pe genunchi, un cap de mână scria pe cer. L-am și condamnat. L-am și condamnat. 3 zile mai târziu, pe 30 ianuarie, în Sicriu. Într-o singură lună, Domnul a coborât în țărână. De la prorocie exact 6 luni. Prietene care ești în adunare sau femeie care ești în adunare și n-ai legământ cu Hristos. Domnul nu te-a condamnat, ți-a dat ziua aceasta să te întâlnești cu Hristos azi în adunare. Amin. El vrea să scrie numele tău în cartea vieții și nu vrea să te condamne. Nici pe tine, pocăitule care ești și umbli pe două drumuri. Hristos vrea să te salveze. Vrei să fii atins astăzi de slava Lui? Amin. Vrei ca El să lucreze în viața ta? Amin. Dar te să mai vină un COVID? Te să mai vină un accident? Te să mai pierdă o mână, un picior? Să mai își pierdă unul vederea ca fratele Puiu? Ca să se întâmple toate acestea? Azi, în dragoste, Hristos a vorbit în adunare. Mie mi-a vorbit în furtună și mi-a pierdut vederea. Și slujesc Domnului de aproape 18 ani. De 17 ani, scuze. Și sunt fericit că Iisus mi-a schimbat inima. Nu vreți să ne atingă și nouă inimile în ziua aceasta? Are putere să lucreze? Amin. Eram în București, în Dămăroaia, și un frate Eugen m-a așteptat, mă prinde de mână și îmi spune: de 12 ani te aștept să vii la biserica asta. Tu nu ai mai fost de 12 ani aici. Vă zic, de unde știi tu că de 12 ani? Păi zice, știu când ai fost. Și zice, auzi, dă mâna. Și îmi pune mâna pe un tânăr. Îl mai știi pe fiul meu? Cine e copilul tău? Zice, erai cu Ovidiu Hoca și l-am adus la biserică pe copilul meu după nu știu câte ședințe de chimioterapie, bolnav de leucemie, într-un cearceaf, un schelet. Și medicii o spus, luați-l acasă să moară acasă. Și zice, te-ai rugat cu fratele Ovidiu, ați făcut ungerea și el e copilul. Nici urmă de leucemie. Din ziua aceea Hristos a făcut o transfuzie și l-a vindecat complet. Atunci era un schelet în cearceaf, acum e un bărbat puternic, plin de viață. E mare Dumnezeu? Lucrează cu aceeași putere? O soră din Vâlcea m-a sunat, era într-un spital, lângă patul soțului ei care făcea morfină, cancer metastaz. Un grup de frați era la pat, la soțul ei și spune, frate Puiu, soțul meu te roagă frumos, e pe moarte, e cu morfină, cu metastază în oase. Vrea să te rogi împreună cu noi, frați lui, niște frați care vor să ies la patul lui și vor să facă și ungerea, dar el vrea să te rogi cu noi prin telefon. Zic, eu nu mă rog prin telefon.
Dar zic, ținând cont de problema asta atât de gravă, zic, hai să ne rugăm. În timpul rugăciunii, am văzut umărul drept, de sus, căzând o pană, cu ulei pe ea. Și s-o pe umărul drept. Și am văzut cum pana a intrat în umăr cu tot uleiul ăla. Zic, este singura vedenie care mi s-a dat. Habar n-am ce se întâmplă, dar am căzut pe umărul drept. Bun, închid telefonul. A doua zi, seara, după aproximativ 24 de ore, mă sună bărbatul bolnav. Frate Puiu, eu am fost omul pentru care v-ați rugat. Eu, de aseară, nu mai fac morfină. Zic, ok? Zic, nu decât 24 de ore. Adică nu mai ai nicio durere. De aseară. Da, după rugăciune. Dumneata ai spus că ai văzut o pană care mi-a căzut pe umărul drept. Da. Zice, cancerul meu a început de la încheietura umărului drept și s-a întins pe tot brațul drept, pe coastele de pe partea dreaptă și până în jos în tapă pe piciorul drept. Metastază pe oase. Și zice, după rugăciune, în timpul rugăciunii, am simțit că mi se înfierbântă umărul, brațul, coastele și tot piciorul drept. Slavă Domnului! O oră, o ars tot jumătate din trupul lui, dar după ce a plecat focul ăla, toată durerea a plecat din oasele. Slavă Domnului! Cel mai puternic medic este aici azi în adunare. Are putere să previndece și pe Slavă Domnului! Amin? Aleluia! Eram în Beniț la prietenul nostru și al fratele Doru, Ionică. După adunare au venit două femei ortodoxe. Acum legăm de aspectul ăsta de... Hai să atingem o chestie. Cum venim în casa lui Dumnezeu. Bun. Și vin cele două femei și zic ambele, frate, domnul Puiu, sunt plină de cancer din cap până în picioare. Și zice, aici este și Petra mea Bianca și vorbește Bianca. Am 45 de ani, domnul Puiu, n-am copii. Nu poate Domnul să dea și mie un copil? Zic, bă, da. Zic, haideți să ne rugăm. Și chem pe frați, hai să ne rugăm pentru femeile astea. Nu au venit câțiva din biserică. Respectivă, biserica fiind pe linia asta mai conservatoare. Zic, mă, și-o duce cu vine. Și-o venit doar echipa care o aveam cu mine. Și când pun mâna pe capul acelor două femei, mi-am dat seama imediat de ce n-au venit frații de acolo. Că ei nu știu. Fratele Puiu lucrează altfel, dar eu știu un lucru, că mine este o putere care este mai mare decât ce este afară. Și eu cred că noi suntem aici plini de Duhul Sfânt și rugându-ne pentru bolnav, bolnavii se bine. Amin? Când mi-am pus mâna pe capul ăla, am și zâmbit, zic, nu, de asta nu am vrut să vină cu noi în rugăciunea asta. În fine, am plecat la masă, la Ionică, nu știu, 25-30 de frați, erau și în America, un grup de frați, Nathan, Toplean și adică din Dobra, familia lui. Bun, și eram acolo la masă și o soră, așa mai drastică, ea dânsa și cu batic, așa, legat în față, zice, ia uzi la ea. O venit, crezând că Domnul o vindecă. Păi ea, oricum vine înaintea Domnului, oricum zic, nu, poate că Domnul nu vede ca mine și are milă de femeia asta, știi? Și aveam cu ea acolo o discuție cu sora asta. Intră cele două femei ortodoxe. Bianca plângea în haute. Doamnelor, nu puteam să plec acasă fără să mărturisesc lucrul ăsta. Și eram toți blocați. Și zice, prietena mea la mașină îmi zice așa, Bianca, pentru tine e ușor, că tu aștepți un copil. Dar eu cu cancer plină din cap până în picioare și zice, Bianca, auzi, tu, și eu din tinerețea mea, îs plină de ganglioni, tot trupul. Sânii mei sunt plini de ganglioni. Și zice, aici la sânul ăsta am un ganglion, un chist cât ouă de găină. Dă mâna aici. Și-o luam mâna și-o pus-o acolo pe piept. Strânge să vezi de aia facem acolo și poate ai greșit sânul. Poate dincolo. Asta pune mâna pe piept, nici urmă de tumoare. A pus mâna pe umăr, pe sânul celălalt, nici urmă de tumoare. Toți ganglionii au dispărut în secundă. Au fost și acolo care au filmat toată scena asta și au mers femeia asta prin mână, nu știu, au spus că și au hotărât să facă pasul spre Hristos, dar când au început să mărturisească, eram cercetați extraordinar de tare. Eu n-am putut să mă abțin. Și m-am plecat spre sora asta care, dincolo de ținut, eu vorbesc cu pocăiții. Poți să ai baticul, dacă inima ta e plină de răutate, în veac nu te vindecă Hristos. Iubirea de sine este cel mai puternic, nu știu, lucru care poate să-l facă un pocăit.
Să iubești pe aproapele tău ca pe tine? Păi dacă nu aplicăm lucrul acesta și m-am plecat pe soră, n-am putut să mă zic, ia uite, pe tine tot vindecatorul și vindecator pe nevoia asta. Ce-o văzut Domnul la femeia asta? Credința ta te-a mântuit. Am ajuns să credem că credința ortodoxă sau baptistă sau pentecostală sau nu știu ce. Când e vorba de credință, este vorba de cel ce a creat toate lucrurile frumoase și a spus, credeți în mine. Că nu vorbește nici de catolici, nici de pentecostal, vorbește de oameni curați cu inima, care îi slujesc lui Hristos din toată inima și cred că El este la locul. Amin? Poate să lucrezi și în seara asta? Augsburg e aici, aproape de dumneavoastră. Biserica unde Vasile Goș, nu știu care era. Da. Aceeași lucrare, însă de data asta erau pocăite de-a noastră, tot cu ganglion pe sân, plângând în adunare, dar nu au trecut nici 2 săptămâni de la lucrare și Hristos a vindecat-o și pe femeia aceea. La fel, tot ce era pe sânul ei a dispărut în adunare. E mare Dumnezeu, lucrează. Pe 25 noiembrie anul trecut am intrat în al 18 ani de când mi-am pierdut vederea. Și mă gândeam dimineața, oare ce cadou face Domnul ziua asta? Că tot timpul mi se departe de eveniment. Pe 24 seara am fost la niște ruși în adunare și mă sună conducătorul de adunare, vezi că vine o soră la mea să aducă o mărturie. Eu zic, slăvit să fie Domnul, că Domnul lucrează. Și eram cu Daniel Melen din Dallas, că l-a fost și pe la dumneavoastră pastorul, și vine femeia asta. Ce casele. De 15 ani. Eu un piciorul ăsta cu o cremă, ca să nu mă scarpin atât de mult noaptea, că mă scapi până la sânge. O exemă de 15 ani. Aseară am venit obosită, am uitat să mă dau cu cremă, când m-am ridicat dimineața din pat, exema dispăruse pur și simplu. Glorie Domnului. Eu când am auzit, nu, mare brez. În gândul meu, o exemă. Dar imediat m-am cercetat Duhul Sfânt, imediat. Dar s-o forți 15 ani. Zic, Doamne, să nu mi dai mie. Am comentat acum pe mine așa. Zic, Doamne ferește, să ai o exemă pe trupul tău și Hristos să-și întindă mâna. Doamne, atinge orice piele bolnavă din Amin. Lisabona este un păstor pe nume Ursaciuc. Hai să vă duc înainte de el în Spokane, în Washington, zona aceea, înspre Moses Lake, este o localitate. Un copil a fost atins de o bacterie la cap. A uitat în comă. O comă a fost atât de gravă, pentru că medicii, inima îi bătea la copil, dar din punct de vedere trupesc, copilul era mort. Însă era cu ochii deschiși. Ca și cum muri cu ochii deschiși. Nu putea nici nu clipea. Stătea cu ochii deschiși, doar inima îi bătea. Dar toate circuitele din trupul lui terminate. O venit tata și mama la adunare, Daniel Mene a făcut ungerea pe șervețel, ați auzit ungerea. Și au zis, mergeți și vă rugați. Și ne-a rugat pentru șervețel și a dus tata plângând cu mama. Și a atins copilul pe cap cu șervețel. Copilul a dormit imediat, a închis ochii pentru prima. După săptămâni în care a stat cu ochii deschiși. A închis ochii, când s-a ridicat dimineața din pat, era perfect sănătos. Slavă Domnului! Medicii nu știau cum să reacționeze. Ei au fost martori la scena aceea. Domnul are ultimul cuvânt. Și mă duc în Lisabona, v-am spus păstor acolo, e un frate Ursaciuc, în față cânta o soră pe nume Dina, soțul ei Daniel Frăgău, cânta în față. Și a ieșit prorocie. Lumina a coborât și iată că se atinge de spatele tău. Toată adunarea, o explozie de țipete acolo în adunare, de bucurie. Ea plângea, jumate de oră nu s-a oprit din plâns. Și nu înțelegeam ce se întâmplă, un bilet la învol. Sora din mărturie, în față la toată adunarea. Zice, știți problema mea. Cum e și cuvântul, că lumina se atinge de spatele meu, ea avea certificat de handicap. Oasele de la coloană s-au topit. De aici, de aici. Și au înțepenit ca o râvă dreaptă, nu puteam mișca nici așa, nici în față, nici în spate. Și au simțit că i-a fost spatele și Domnul i-a desfăcut toată coloana. În adunare, pentru că a vorbit pe tine. Amin? Un frate acolo cu un copil Levi, bolnav cu psoriazis, la fel o vin și mă aștepta când a ieșit de adunare, te aștept pe 5 ani. Pune mâna pe pruncul ăsta, îți mă aduce aminte, psoriazis, mă zic, lasă-mă cânteam. Zic care e problema? Hristos mi-a vindecat copilul. Are putere și seara asta? Aleluia! Vreau să închei cu o mărturie a unui doctor. Îl cheamă Mark. Omul ăsta, ateu convins, nicio treabă cu Dumnezeu. În New York locuiește. El face o echipă, în echipa lui este și o româncă de-a noastră. Nu știu câți cunosc, la Unedoara, pe un munte acolo sus, există o fată, o cheamă Felicia.
cel mai inteligent pentecostal, consider eu, care Dumnezeu trimise în America într-o echipă de cercetare și lucrează pe celula de cancer, chiar și pentru chestia cu atrofia de nerv optic. Și mi-a zis, puiul, roagă-te că Dumnezeu are oameni care lucrează în laborator și Dumnezeu poate să facă o minune la ochii tăi. Și zic, Doamne, fă-ți lucrarea. Chiar vreau să mă pună pe lista aceea în care să testeze chestia asta care ei lucrează. Bun. Omul ăsta, Marc, numai când auzea de Dumnezeu, se irita de numai. Și felicea noastră, Hristos sus, Duhul Sfânt sus, tot cu echipă și mai la medici și se ruga cu ei. Zilnic se ruga. Și se ruga și pentru Marc nepocăitul. Însă, ăsta a făcut revoluție în domeniul cancerului. Și a creat o chestie, se numește multiplicarea unei celule, și oamenii care vin la el să-i trateze de cancer, în proporție de 99% se vindecă. Însă, tratamentul făcut de el costă minim $1.000.000. Nu oricine poate intra la el. Și a fost chemat pe coasta cealaltă, în Washington, să-i se dea un premiu. Oameni de știință din mai multe țări au venit să premieze pe doctorul Marc. Și când l-au chemat acolo, el s-a suit în avion, la un moment dat, pilotul avionului anunță, avem o problemă la un motor, trebuie să aterizăm pe primul aeroport. O aterizat, el se uită la ceas, zice, dacă nu vine un avion repede, s-a terminat premiul meu, eu n-ajung să primesc premiul. O anunțat în aeroport că seara vine târziu un avion și a zis, nu, însă mai am o soluție. O închiriat o mașină din aeroport, o pus GPS-ul și o pornit la drum. O zis, încadez să ajung la timp. Mai au avut 2 ceasuri de mers cu mașina, însă, jumătate de oră mai târziu, abia intrat într-un sat, într-un orășel, o ploaie puternică, pur și simplu oprit pe loc. Eu căzut semnalul la telefon și o stat să se oprească, opri mașina chiar în fața unei case. Nici gând să se oprească ploaia. O stat jumătate de oră, o stat un ceas, în mașină și zice, nu, s-o duc și premiul ăsta. Altă dată voi ajunge eu la el, dar acum zice, măcar să mă duc la un hotel să mă culc. Și au văzut casa, zice, să întrebe, că el nu avea nicio soluție, telefonul nu-i funcționa, datorită semnalului căzut. Sună la ușă, iasă o femeie. Și îi explică pe ce-o trecut așa în mare, femeia se uită din cap în picioare la el și zice, ok, poftiți înăuntru, vă servesc cu un ceai până se oprește ploaia, apoi vă spun să mergeți. Și zice, pe mine mă scuzați, după ce eu pus ceaiul jos, eu am de făcut un lucru. O mers pe un coridor, o intrat pe ușă și doctorul aude la un moment dat urlete, strigăte. Eu speriat că s-a întâmplat ceva cu femeia, se duce repede la ușa respectivă, când o deschide discret, femeia pe genunchi, lângă un pătuț, un băiețel în pătuț, striga femeia la Dumnezeu ca Dumnezeu să-i vindece copilul. Un copil bolnav. Eu am închis ușa și a zis, nu, iar îl dau de pocăită, deci dacă cred că Dumnezeu, nu știu ce, edita la culme, omul ăsta ateu, s-a dus la masă, în sfârșit vine femeia aceea creștină și el îi spune, Doamnă, cu tot respectul, credeți că există Dumnezeu? Credeți că El poate să rezolve problema la copilul acela pe care îl aveți bolnav? Și ce? Mă scuzați, v-am auzit țipând și am crezut că vi s-a întâmplat ceva. Și m-am găsit pe genunchi, strigând, rugându-l acolo la cineva care nu există. Eu sunt medic, poate vă ajut, om de știință, ce problemă are copilul? Și zice femeia ăsta, eu cred în Dumnezeu. Eu cred că Dumnezeu există. Copilul ăla care l-a găsit acolo e bolnav de cancer. I-am făcut 2 ședințe de chimioterapie, este unicul meu copil. Și a doua ședință l-a distrus. E mai rău ca înainte. Și nu sunt rezultate. Și el, în loc să meargă spre viață, merge spre moarte. Și eu mă rog la Domnul Iisus, stau înaintea Lui ca Domnul să deschidă o ușă spre un medic care este unica lui șansă să trăiască. Dar eu nu am bani să ajung la omul ăsta. Și e un profesor puternic la noi în America. Ăsta șocat. Zice, îi știți și numele? Și zice, da, îl cheamă Marc și locuiește în New York. El s-a prăbușit acolo pe scaun, îi tremurau genunchii ca la Nebuchadnezzar, stătea și nu mai putea, n-avea cuvinte. Și-a pus mâinile în față, după minute în care a stat nemișcat. S-a ridicat în picioare și spune la femeie, femeie, mare este Dumnezeu tău. Aleluia. Mi-a oprit avionul, mi-a pus ploaia asta înainte de n-am mai putut să trec de ea și mi-a oprit mașina în fața casei tale.
Nu te-o trimis pe tine la mine, mă trimis pe mine la tine. Aleluia. Și zice, Dumnezeul tău e mai puternic decât toată știința mea. Și zice, mă recunosc înfrânt. Înfrânt și era marcat, omul plângea. Și spunea, eu sunt doctorul mare de care tu ai nevoie. Și m-a trimis Dumnezeu tot la tine acasă. Deci problema ta este rezolvată. Aduc copilul a avut parte de tratament și trăiește și astăzi. Mare Dumnezeu, El a scris și o carte, și Dumnezeul nostru oprește ce vrea El, vântul și ape și ce vreți dumneavoastră. Și rachetele lui Putin, toate le oprește. Că vreau să vă spun că Domnul mi-a vorbit înainte, anul trecut, sunt martor, când mi-a zis că anul care este acum va fi an de îndurare și nu va intra străinul în țară. E mare Dumnezeu. Nu știu de câte Domnul tot îmi strigă fiecare an și știu că cuvântul lui rostit nu cade la pământ. Dacă am zis prorocii că ăla intră în țară, să nu credeți că Dumnezeu a trimis îngeri la altarele țării noastre. Amin? Amin. Vom face o rugăciune pentru cauze de boală. Dacă aveți situații pentru care vreți să mijlocim, de când mi-am pierdut vederea, Domnul mi-a dat o memorie destul de bună. Poate sunt niște nume, le puteți rosti, nu spuneți problema, doar nume. Începem cu surorile. Alexandru. Matei. Andrei. Am spus surorile. Elena. Ludovic. Tobias. Noa. Gabriela. Deci ne rugăm pentru bolnavi. Să nu vă îmbolnăviți acum pe toți. Pe rând așa. Cum? Adelin. Cum? Denisa. Iosua. Andreea. Luminița. Luisa. Nu. Frații. Livia și Semida. David și Samuel. Elena Adela. Iuna. Gabriel. Elena. Roxana. Alex. Constantin. Cum? Iosif și Lidia. Angela. Valentin. Monica. Florentina și Daniel. Dodo? Da. Dodo? Dodo. De la Teo. Teo. Ruth. Credeți că înainte de a ajunge aceste nume pe buze, Iisus Hristos le știa pe toate? Amin. Intrăm toți în rugăciune, dacă îmi permite fratele păstor, la finalul acestei rugăciuni, voi înălța și eu o rugăciune personală și El să ne asculte. Amin. Haideți să mijlocim toți pentru aceste cauze. Să amintim și pe Plaiu Bobby. Bobby, Plaiu, da. Domnul să-l vindece. Noi vom fi mâine seara acolo. Domnul să-și întindă mâna peste noi. Ne rugăm.